Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În episodul de azi o să vă arăt un truc de a dezlipi componente fără a exfolia cablajul. Luăm ca exemplu acest conector bloc cu 4 intrări, fiind puțin mai greu de dezlipit prin metoda clasică, utilizând tresă absorbantă, flux sau sacâz și așa mai departe și ledconul. Pentru asta o să avem nevoie de un suport ca să prindem cablajul. Vă recomand să aveți un suport, chiar ajută foarte mult. În cazul meu nu ar fi nevoie să recositoresc, să relipesc zonele respective, dar pentru a vă arăta vouă în clip o să fac acest lucru. Stația ledconul este setat la 300 de grade Celsius. Acum punem sârma aceasta din cupru, fără email pe ea, și umplem cu fludor topit zona aceasta. Mare atenție să aveți un vârf mai măricel, nu mic. O conică în niciun caz. Evitați-l, că nu poate distribui căldură îndeajuns de bine, e și normal. Trebuie să aveți un vârf mai gros. Aici se consumă mult fludor, ca o idee. Și acum, da, și se și mișcă. Gata. Și credeți-mă că acel cablaj nu s-a exfoliat. E tot în regulă. E varianta cea mai ușoară, cea mai lipsită de riscuri. Nici măcar n-am pus flux, pentru că a avut fludorul în el. O să punem puțin flux, doar pentru a înlătura acel fludor, deși mai departe e ușor. Folosim tresa absorbantă. Eu de regulă aici foloseam stația de dezlipit cu vagum, dar pentru a vă arăta în clip. Gata. La primul nu am lăsat suficient. Gata. Și la asta trebuie să așteptați un pic mai mult. Trebuie să o mișc mai în față. Nu e suficient. Gata. La ăsta să costorez nițel. Punem tresa. Nu cred că e mai nevoie de flux. Hai mă. Gata. L-am umplut pe salantul. Mai punem puțin flux. Gata. Hai să scoatem și celălalt conector. O să curăț puțin mai târziu. Oricum trebuie să relipiți conectorii. Aici doar v-am arătat demonstrativ. La mine nu mai e nevoie să recositoresc pentru că fludorul e același. A fost lipit acum câteva zile, când am făcut clipul anterior la testarea kitului de față. O să pun direct acea bucată de cupru și vom umple zona cu fludor topit. Nu uitați, ledconul e setat la 300 de grade. Și puterea ledconului e de 65 de W. Chiar 65 de W. Asta pentru că din sursa de laborator la 24 de volți trage un curent de 3 amperi. Trebuie un pic mai în față? Da, un pic. Gata, a ieșit. Hai să înlăturăm cuprul acesta. Gata. Să pun puțin flux pentru a înlătura mai bine.
ține mai mult timp. Nu mai am flux. Fără flux nu faci nimic. Punem flux pe tresă. Perfect, aici a fost bine. În partea asta trebuie să cositorezi din nou. Perfect. Hai să cositorim din nou zona aia. Da, ăsta e un cablaj ușor. Sunt situații când cablajul e destul de firav. Traseele pe cablaj sunt mai firave. Recunosc că aici e partea ușoară. Perfect, gata. Iar acum să curățăm cu alcool izopropilic. O partea aia nu mai curăț. Hai să vă arăt. Scos din suport. Conectorii au fost scoși, fără să exfoliem. Așa arată traseele de pe cablaj, pedurile respective. Vedeți? Nu am exfoliat deloc, e tot în regulă. Sunt sigur că unii dintre voi știți deja, dar e mai mult pentru începători. Pentru cei care nu știu. Și cam aici să termin acest clip în care v-am arătat cum dezlipim componente mai greu de scos de pe cablaj, fără a exfolia traseele de pe PCB. Dacă vă place acest gen de conținut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!